Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Fecioară. Să vedem despre ce este vorba, dar nu înainte de a vă mulțumi tuturor celor care faceți parte din comunitate pentru mesaje, sprijin și suport. Iar dacă te afli aici pentru prima dată, îți urez bine ai venit. Dacă rezonezi cu mesajele, te invit să te abonezi și să apeși butonul de like. Încep ca de obicei cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne dezvăluie energia în cărțile oracol și de tarot. Începem cu 6 iunie. Avem parte de luna nouă din Gemeni, iar pentru voi se produce în casa a 10-a. În același timp, cu evenimentul de lună nouă, se va regăsi în această conjuncție și Venus. Iar întreg evenimentul va face un aspect tensionat cu Saturn. Toate aceste lucruri ne aduc o schimbare, un început de sfârșit. Mai exact, pentru a putea avea parte de acest început, de această noutate, este important să ne uităm la ceea ce trebuie să se încheie. Și în timp ce se produce evenimentul de lună nouă în casa voastră a 10-a, îl avem pe Saturn în Pești, care va face un aspect tensionat cu acest eveniment. Luna nouă înseamnă noi începuturi, noi direcții, noi intenții, trasarea acestora. În semnul Gemenilor, care este semnul comunicării, modalitatea în care noi percepem lumea în care trăim, gândim, vorbim și articulăm ceea ce vrem să spunem. Aici, în Gemeni, avem o mare aglomerare de planete. Se găsește deja Jupiter, îl avem și pe Mercur, Soarele, Venus și acest eveniment de lună nouă. În astrologie îi spunem stelium și ne arată că, în mod evident, vom avea parte de schimbări, la nivel de comunicare cel puțin. Să ne schimbăm mentalitatea pentru a putea avea parte de noi alternative, de noi direcții în viețile noastre, de noi relații sau de alte rezultate, așa cum ne este nouă mai potrivit. Înainte de toate trebuie să ne dăm seama ce nu ne servește. Saturn în Pește acolo face un ciclu de 29 de ani. Este ceva ce a tot durat, a persistat, tot făcut noi până acum și nu a funcționat pentru noi. A venit vremea să ne reîmprospătăm, să reîntinerim, aș putea spune, să o luăm de la început, în pofida vârstei sau în pofida vieții pe care am avut-o, pentru că putem. Asta ne arată tranzitele acum. Noi intenții în funcție de zona unde aveți Gemenii pe hartă, în legătură cu comunicarea, cursul, dezvoltare personală, tot soiul de informații pe care de acum înainte le puteți acumula. Puteți comunica cu cineva, pot apărea în viața voastră oameni alături de care să faceți lucruri noi. Pe casa a 10-a vorbim despre autoritate, despre locul de muncă, despre profesie, despre scena publică și despre faimă și prestigiu. Vreau ceva mai mult. Am parte de acest nou început. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre trecerea la o altă etapă în profesia voastră, la locul vostru de muncă. Poate fi, chiar dacă este o lună nouă, încheierea unui contract de muncă pentru a trece la partea de antreprenoriat, pentru că acum aveți suficiente contacte, conexiuni pentru a vă susține pe cont propriu. Poate fi vorba despre o reconversie profesională în cazul în care ceea ce faceți, chiar dacă ați activat foarte mulți ani într-un domeniu, nu vă împlinește, simțiți nevoia să vă dezvoltați mai mult. Iar pentru alții dintre voi poate veni cu încununarea eforturilor voastre de până acum. O reușită la nivel de autoritate unde acum să obțineți ceea ce vă doriți. Un act, un aviz, o parafă, o ștampilă care vă descurcă vouă în acest moment realitatea. Poate fi o schimbare la locul de muncă, vi se schimbă managerul, supervizorul și de acum înainte intrați în rezonanță cu cel care îl înlocuiește sau cu cea care îl înlocuiește și lucrurile devin mai ușoare. Puteți învăța lucruri noi de la această persoană, vă poate inspira pentru ca voi să vă dezvoltați mai mult. Vă simțiți sub o formă sau alta mai siguri pe voi înși, vă mai capabili să transmiteți lucrurile pe care deja le știți a face. Mai departe, pe 9 iunie, avem parte de tranzitul lui Marte în Taur prin casa a 9. Această casa a 9 este casa lui Jupiter. Această energie jupiteriană ne vorbește despre lege, despre străinătate, despre înțelepciune, credință, set de valori, despre studii înalte, gândire înaltă, profundă. Marte este planeta acțiunii, voinței și determinării. Vine la pachet însă și cu reversul medaliei, agresivitate, lipsă de răbdare, conflict. Iar Taurul este semnul care ne vorbește despre resurse materiale, despre corpul fizic, despre siguranță în planul fizic, despre zona de confort.
Și iată cum, prin intermediul lunii noi, care se află în tensiune cu Saturn din Pești, avem acum ocazia să ne reevaluăm setul de credințe. Ceea ce credeam noi că se poate întâmpla, se poate pune în practică. Evident, trebuie să fim maturi și înțelepți și să luăm în calcul că schimbarea nu se produce peste noapte, ci mai degrabă pas cu pas. Poate fi vorba despre o atenție deosebită către zona aceasta care are legătură cu legea, despre niște demersuri pe care doriți să le faceți și se derulează mai încet ca de obicei, tocmai pentru că este nevoie de timp și de răbdare pentru a pune lucrurile la punct. Puteți întâlni pe cineva de o altă naționalitate, indiferent de locul în care vă aflați voi astăzi. Planuri de viitor, fie revenire în țara natală, fie o călătorie din care să învățați noi lucruri, noi meșteșuguri, toate aceste lucruri construiesc un rezultat foarte bun dacă avem răbdare. Apoi energia se schimbă începând cu 17 iunie, când Venus și Mercur vor intra în semnul Racului, în casa a 11. Această casă vorbește despre recompense, recunoaștere, despre viitor și aspirații înalte, grupuri de oameni, rețele mari de oameni, anturaj, la care acum mă pot afilia, pe care acum îi pot cunoaște. Prin intermediul unor prieteni pot cunoaște pe cineva, așa cum am eu nevoie pentru a începe o relație de iubire. Sau eu și partenerul meu de viață devenim mai atenți la nevoile noastre emoționale și începem să ieșim mai mult în oraș, mergem la evenimente împreună unde ne conectăm și cu alți oameni și lucrurile parcă înfloresc între noi. Mai poate fi vorba și despre bani pe care acum să îi primiți ca și recunoaștere. Este o casă care ne vorbește despre viitor într-un semn care ne scoate în evidență emoțiile noastre. Pot fi planuri de viitor în funcție de experiențele din trecut. Sau poate fi ceva din trecut ce mi-am tot dorit să fac, care în sfârșit se conturează și pot vedea rezultate concrete. Mai apoi, pe 22 iunie, avem parte de luna plină din Capricorn, iar pentru voi are loc în casa a 5-a. Această casă are legătură cu copiii, cu copilul interior, creativitatea, cu ceea ce vă place, ceea ce vă bucură sufletul în această viață, cu proiecte care se pot întâmpla, pot căpăta contur în această lună. O lună plină vine cu finalitate, cu nevoia de a corecta ceea ce am făcut în ultimele 6 luni. Capricornul este semnul guvernat de Saturn și reprezintă autoritatea, reprezintă ordinea, disciplina, structura din viața noastră. Așadar, luăm o hotărâre importantă să trecem la un alt nivel dacă suntem deja într-o relație și putem ajunge să ne oficializăm relația până la nivel de căsnicie. Pentru alții dintre voi, ceva ce are legătură cu copiii voștri se încheie, au parte de examene, trec la un alt nivel, se mută de acasă sau poate voi vă mutați din casa părinților voștri. Vă eliberați unii dintre voi de o autoritate, scăpați de ceva ce v-a blocat, atât la nivel de forță vitală, cât și la nivel de rutină, de viață, de cotidian. Vă reveniți cumva la viață, vă regăsiți cumva bucuria de a trăi. Apoi pe 29 iunie avem parte de retrogradarea lui Saturn în semnul Peștilor, în casa voastră a 7-a. Această arie vorbește despre relații cu partenerul de viață, cu ai noștri clienți, cu ai noștri parteneri de afaceri, buni prieteni, orice relație conștientă, dar vorbește mai mult despre ceilalți decât despre noi. Cum sunt ceilalți în raport cu noi, la nivel de relație. Știi, sunt semnul spiritual, dar și semnul sacrificiului. Aici imposibilul devine posibil. Poate în ultima perioadă, mai ales de când Saturn a intrat aici în Pești, ați avut diverse restricții și neplăceri în această zonă a relațiilor. A părut imposibil de realizat ceva. Iată că în această perioadă de retrogradare, până pe 15 noiembrie, puteți respira, puteți remedia ceva ce nu a funcționat la nivel de relații. Poate alții reevaluează relația cu voi sau poate voi o veți face. Puteți avea parte de începuturi atunci când finalizați ceva. Saturn aici pentru voi a mai activat această casă acum 29 de ani. Când cu siguranță s-au întâmplat lucruri în viețile voastre, desigur, dacă se aplică acest lucru pentru voi. Pentru cei care se aplică, este o posibilitate de a remedia ceva în zona aceasta a relațiilor. Poate fi vorba
vorba despre o căsnicie care se poate încheia pentru unii dintre voi, iar pentru alții poate fi vorba despre faptul că în sfârșit vă puteți căsători dacă nu ați fost căsătoriți până acum. Este ca și când deveniți mai maturi și știți ce vreți. Este ca și când aveți parte acum de acea șansă pe care o așteptați, să semnați niște contracte, să deveniți antreprenori sau să vă maturizați pentru a porni un nou proces, o nouă relație pe care vă doriți, dar care părea că nu are niciun fel de șansă de viitor. În această lună se așează lucrurile în poveste pentru ca toată lumea să fie bine. Să vedem acum ce ne spun și cărțile. Miere și zahăr, să spune, lapte și miere. Casa 5-a și casa 1. Este vorba despre voi, sufletul vostru, relația voastră de iubire, relația voastră cu copiii sau relațiile voastre care se pot transforma. Deopotrivă, este vorba despre rutina voastră, schimbări care pot apărea, dar care, iată, aduc și atrag după sine curcubeul. După o perioadă stresantă, pare că energia vă ajută în acest moment să luați o gură de aer proaspăt și să vedeți ce puteți face mai bine de atât. Poate fi vorba și despre creativitate și despre oportunități, despre șanse pe care înainte nu le puteți accesa. Schimbare și numărul 9, pentru că tot vorbeam despre casa a noua unde va intra Marte. Este o schimbare de durată, este o schimbare care implică ceva major, poate fi vorba despre studii, poate fi vorba despre o relație la distanță, despre străinătate, poate fi vorba despre o încheiere, se încheie ceva, o relație cu străinătatea, poate fi să reveniți în țara natală sau vă puteți schimba, uite, domiciliul. Rutina voastră se poate schimba și este de bun augur. Se încheie o lungă perioadă în care voi ați ezitat sau ați tot avut parte de diverse blocaje și ați stagnat atunci când ar fi trebuit de fapt să vă dezvoltați. Avem aici sicriul care ne vorbește despre o încheiere. Am ajuns într-un moment în care ne putem elibera. Apare schimbarea prin numărul 5 pe care o avem și aici și arcana soarele sprijinită de crin, care înseamnă înțelepciunea. O pot lua de la început și nu mi este teamă. Această schimbare este una matură, iar natura acestei schimbări îmi aduce mie siguranță și împlinire. Asul de spade, roata destinului, 8 de spade, 9 de monede, 4 de cupe, pajul de bâte. La nivel financiar, pare că ați avut parte de diverse impedimente, mai ales dacă sunteți pe cont propriu sau antreprenori în această perioadă, iar acum aveți ocazia, șansa, norocul să puteți pătrunde acolo unde nu ați avut acces, cel puțin în ultimele luni sau de când Saturn și-a început tranzitul prin Pești. Noi oportunități apar, puteți deschide ușile care înainte v-au fost închise sau puteți deschide alte uși pentru a putea deveni stabili la nivel financiar. O nouă oportunitate de job, o șansă nouă de relocare sau îmi iau bagajele și plec către destinația mea finală, având în vedere că aici deja nu mă mai simt bine. Este o intenție care acum se materializează și văd lucrurile foarte clar pe acest tranzit al lui Jupiter în cazul în care eram blocat. Blocajul pe care îl aveți voi aici este de natură mentală, este poate confuzia în care unii dintre voi ați fost antrenați, blocați, prinși în ultima perioadă și lucrurile acum vă anunță că aveți undă verde. Trebuie doar să acționați. În cazul în care aveți vreun proces în desfășurare și rezultatul nu a fost cel dorit, puteți apela încă o dată, puteți face recurs, mai corect spus. La nivel de relație, de iubire, puteți cunoaște pe cineva care acum vă scoate pe voi în lume. Vă deschide orizontul către modalități inedite de a iubi, vă arată o nouă formă de a iubi și vă arată că se poate, iar stima voastră de sine crește, vă veți simți din nou
Copii, se termină această perioadă de singurătate, mai ales dacă voi la nivel spiritual ați avansat, ați conștientizat și ați înțeles ce s-a petrecut în viețile voastre în ultimii ani, cât Saturn a lucrat în plan secund. Cu Saturn aici în prim plan aveți o șansă și să vă căsătoriți și să vă întâlniți alesul și să reevaluați relația pe care o aveți pentru a vedea dacă vreți să fiți singuri sau dacă mai rămâneți în această stare de confort aici pentru că nu aveți curaj să faceți un pas înainte. Dacă sunteți într-o perioadă de separare, lucrurile aici se pot schimba, dar nu înainte ca ambii parteneri să fie evoluat. Aici este vorba despre maturitate, un lucru care a ajuns la maturitate. Dacă voi ați evoluat și această persoană nu, mai durează un pic. Poate pe tranzitul acesta al lui Marte în Taur lucrurile să se schimbe pe de o parte, dar pe de altă parte aici este Jupiter care poate veni cu energia mutabilă a gemenilor și poate amplifica emoțiile noastre, rănile noastre. Se pot întâmpla și aceste lucruri pentru ca noi să le acceptăm, să le validăm, să ne validăm și să ne iubim în primul rând noi pe noi înșine. Prin grupuri de prieteni, prin circumstanțe nebănuite puteți cunoaște acum pe cineva. Iar pentru cei care sunteți în relații deja de cuplu, dacă ați avut provocări pe zona aceasta financiară și v-a pierit cheful de viață, cumva se anunță vremuri bune pentru voi. Se întâmplă niște schimbări ale voastre, ale partenerului vostru, care vă redau cumva curajul, vă readuc înapoi bucuria de a trăi pentru că ați fost foarte mult timp prinși în responsabilități. Puteți călători, puteți face excursii sau pur și simplu vă puteți face planuri de viitor în cazul în care înainte nu vedeați un orizont în fața voastră. La nivel de stare emoțională aveți o conștientizare care vă schimbă perspectiva, care vă face pe voi să faceți un pas înainte mai încrezători, indiferent ce ar putea aduce viitorul incert pe care îl avem cu toții. Iar pentru alții dintre voi se anunță o schimbare care s-ar putea, pe de o parte, să vă sperie, pentru că vine cu necunoscut, dar care este extraordinar de benefică. Trebuie doar să aveți încredere voi în voi înșivă mai mult. Să vedem mai departe. Uite, au ieșit din pachet 3 de bâte și soarele. Vi se spune să nu mai așteptați, ci să acționați în fiecare zi câte puțin pentru visul vostru și pentru aspirațiile pe care le aveți, pentru că iese soarele. Se încheie o perioadă nefastă și puteți avea parte de schimbare. Veți vedea soarele, pentru că acest soare strălucește atât de tare încât penetrează profund în mintea voastră și în sufletul vostru și nu aveți cum să vă mai simțiți rău sau pesimiști în continuare. Niște vești foarte bune pe care le așteptați și care nu vor întârzia să apară. Avem din nou roata destinului, o manifestare. Nu vă pierdeți încrederea. Aveți un vis sau aveți ceva la care lucrați și cumva v-ați pierdut încrederea, optimismul că se poate. Începând cu această lună veți vedea că dacă voi continuați să vă faceți treaba și să vă gândiți foarte încrezător la ceea ce vreți să faceți, lucrurile dau roade. Aici avem un 5 de spade, poate fi o ceartă cu cineva sau poate este o ceartă interioară, este un conflict interior al vostru pe care îl aveți, o lipsă de încredere care v-a cuprins în urma unor evenimente recente pe care trebuie să o conștientizați. Pentru alții dintre voi, atenție la sistemul nervos și la lipsa de odihnă, dar și de alimentație corectă, pentru că este vorba despre cum gândiți. Așa manifestați și sunteți pesimiști. Această lună vă aduce soarele și curcubeul, vă arată că se poate, se întâmplă lucruri bune. Pe orice plan, uite, asul de monede, aici este șansa pe care o aveți și mi-a apărut cartea pe această parte care mi-arată că deja sunteți cu un picior într-acolo, acolo unde vă doriți voi, că veți avea noi oportunități la nivel profesional, că puteți avea o nouă
persoană în viața voastră alături de care să trăiți, să fiți în armonie, că puteți să vă remediați conflictele la nivel de cuplu, dar și că apare o schimbare în cazul în care sunteți despărțiți. Acest conflict, această ceartă se poate aplana. Așa cum am menționat, există aici un dacă, există acea componentă foarte spirituală și acea latură ne vorbește despre responsabilitate și maturitate. Cineva aici trebuie să crească. Ați avut probabil provocări cu oameni superficiali sau imaturi și începând cu această lună veți vedea că lucrurile par să se schimbe, pentru că dacă până acum erați pesimiști în ceea ce privește viitorul sau așteptările voastre deja păreau că se duc în neant, începând cu această lună veți căpăta mai mult optimism, vă veți simți mai bine, veți vedea că lucrurile încep într-o oarecare măsură să se miște în direcția potrivită sau dorită. Creștere la nivel financiar, indiferent dacă sunteți angajați sau antreprenori. Este o creștere, mai multe oportunități, mai multe șanse, mai mulți bani. Răspunsurile te vor găsi. Dacă credeai că nu ai șanse, nu ai contracte, nu sunt joburi potrivite pentru nivelul tău de experiență în piață, vor apărea fix peste noapte, însă probabil că procesul prin care tu ajungi față în față cu dorința ta și o poți manifesta este unul de durată și trebuie făcut pas cu pas pentru a oferi stabilitate. Dacă noi construim un castel din paie, evident că la prima suflare a vântului se dărâmă, ca în povestea cu cei 3 purceluși. Cu răbdarea trecem marea, iar aici voi treceți oceanul și practic vă construiți o insulă voastră în care să fiți siguri, să fie bine, să fie soare. O lună excelentă pentru voi. Talismanele. Uite, a căzut și am apucat să-l văd. Un as de cupe, o iubire nouă sau încredere că reușiți. Pentru voi este foarte important trecutul. Poate fi o reluare a unei relații cu cineva din trecut sau poate fi reîntâlnirea cuiva din trecut care poate vă stârnise interesul, dar nu s-au aliniat atunci planetele. Acum se aliniază. Cineva cu care nu vorbeați sau părea că nu o dă la pace, că nu este dispus sau dispusă să comunice, acum o face. Indiferent că vorbim despre acces la o programare medicală, un serviciu, oportunitatea de a sta de vorbă cu cineva pentru o afacere, pentru un deal bun sau o persoană cu care aveați conexiunea la nivel de iubire. Se pot rezolva lucrurile cu vorbă bună. Muzica va face tonul. Uite, se reechilibrează ceva la nivel de energie pentru voi. Se învârte roata și puteți avea noroc. Uite, roata destinului vă arată că ați traversat o perioadă, a fost un proces care are sensul lui și, de fapt, v-au ajutat toate aceste evenimente să deveniți mai înțelepți. Săgetătorul și Jupiter în Gemeni. Și voi sunteți guvernați tot de Gemeni. Voi este nevoie de schimbarea mentalității. Pluto este învărsător în retrogradare și ne ajută. Acum se schimbă niște lucruri, dar este vizat viitorul. Trebuia să trecem prin această etapă pentru a fi mai puternici în viitor. Relație de iubire sau poate fi vorba despre o călătorie. Sunt ușor de distras. Este o lună în care să fiți cu ochii pe obiectivul vostru, să vă trasați un obiectiv și să faceți în fiecare zi câte puțin pentru el. Din nou un as. Vă întâlniți cu dorința, vă întâlniți cu șansa, vă întâlniți cu omul potrivit. Voie bună și aceasta este schimbarea mentalității. Trebuie să faceți voi o schimbare, să luați voi o hotărâre. Uite, din nou, ideea de iubire. Poate fi vorba și despre animalele de companie aici, în cazul în care aveți vreun prieten cu blană în această lună se poate vindeca. Vă amintiți cu nostalgie de ceva și trebuie înțeles acel eveniment. Atenție la mândrie, atenție la trufie, pentru că avem aceste lucruri. Uite, cineva orgolios din trecut își poate reveni la sentimente mai bune sau voi trebuie să învățați să fiți mai permisivi undeva, pentru că nu contează sub ce formă dragostea se manifestă, să vedeți binele
și plinul paharului, niște sentimentele cuiva pentru voi, o relație de iubire, socoteli care vă dau pe plus în această lună și inițialele sunt LRP, L încă o dată, S, X și D. Voi puteți primi un bonus, o mărire. Este ceva ce vă revine la nivel financiar, aveți un câștig. Fie ceva ce ați pierdut anterior, fie a venit rândul, câștigați ceva, aveți parte de niște discounturi, de o promoție foarte bună. În doi, parteneriate, bateți palma, lucrurile se aranjează în această lună, puteți merge la interviuri, veți fi sprijiniți, aveți parte de o rețea de suport în jurul vostru, îmbrățișare, voie bună, ieșiri în oraș, este o lună mai jovială, mai socială. Retrogradarea lui Saturn, să știți că vă va maturiza sau vă va oferi niște răspunsuri foarte clare, se întâmplă niște lucruri care vă ajută să vă luminați mintea. Alții dintre voi veți face niște excursii la mare sau vă puteți planifica un concediu pentru că acum se poate, iar pentru alții dintre voi este o chestiune politică, sunt niște schimbări politice, poate la propriu, poate la figurat, dar care, odată ce se întâmplă, vă sunt vouă foarte benefice. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!